e payday. Viitorul trecut făcut pentru lei grei. Asta-i natură și vie și urlă. Sapient din umbra, agonie ce umblă. Cu freestyle la pândă te facem să mai vrei. Mesaje din centru e templu din Taipei. Mergi doar cu ai mei trei, plicul de tape. O cocla cu coca, o cocea din JJ. Tehnic e mayday, ca să-ți e payday. Viitorul trecut făcut pentru lei grei. Asta-i natură și vie și urlă. Sapient din umbra, agonie ce umblă. Cu freestyle la pândă te facem să mai vrei. Mesaje din centru e templu din Taipei. Domnilor, vă sunt comandor. Am un cel de oțel, nemuritor ca Dorinel. Mai mult ca perfect în timp, gramatic vorbind gen. Literar fac tot cu stil gnomic. Pe plan material am un gust amar de gin tonic. Tragicomic din poziție centrală cu reacții rapide. Guvernează cheii cu prostatele unite. Sub tutelă bombe sexy focoase nucleare. De în lumină pe spate la proiectoare. Boii cu decizii ferme vor fără porumălai. O filez totul firesc, vor să n-ai în voce grai. Dar ai și un scut esențial ca apa pentru ceai. Electrizant, energizant, ce credeai? Ascultă Radioactiv FM, savurează japoneză. Citește capitolul numit geneză. Esențial ca vocala pentru vocal. Eu export calm, un portal cu morală pentru moral. Culori se ating, culori se aprind. Când vor să ia din dat în patim. Rezistență, tensiune, presiune. Cu siguranță și încredere în misiune. Punem stop, punem tot formatul la formatat. Un mat dublat de fapte de fapt. Din formol format, dar adunat instant. Un prim start cu efect îndelungat. Punem stop, trebuie să fii format. Sistemul reformatat. Din formă, reformulat. Ultimatul mutilat cu un restart. Vin întâi, dai G, dai nu, dai san, dai și unde se va opri. Unde dai și unde crapă, apoi cadă în apă și din lac în cadă și ne sapă 7 ani de acu. Dai în mine, dau în rime, mă iau și mor de gât cu mor de vânt. Fabrici și uzine și umor mut. Spiritual n-am nicio grijă, material apar griji. Omul gnom exprimă bine paradoxul de aici. De mic aveam forță de mic, îmi plăcea să frig. Carbid